Vă salut! Astăzi e o zi specială. Flăcăul ăsta tocmai a împlinit 6 luni și aș vrea ca pentru ultima dată, cred, cel puțin pentru un video, să-l cântăresc. Am pregătit iarăși aici cântarul. După cum știți, am mai făcut un video... Hai afară, bă. Hai putoare! Am mai făcut un video cu el la 4 luni, atunci când l-am cântărit. Ce faci tu? Ce faci tu? Hai puturosule, hai! Hai, hai, hai! Deci, după cum vă spuneam, stare curios să văd ce greutate are, ținând cont că e destul de slab. O să încerc să-l și măsor așa orientativ, nu să pun așa o ruletă pe lângă el, să vedem aproximativ cât are la greabăn, pentru că nu sunt atât de fascinat de măsurători și de lucruri de genul. Dar ce bă, ce bă, astăzi în video o să-l și măsor, chit că bine era să-l măsurăm după vârsta de 8 luni, eventual voi mai face niște măsurători cu el, dar fără kilograme, pentru că acest cântar e destul de mic și necesită să-l iau iarăși în brațe, el fiind foarte greu, de acum încolo nu o să-l mai pot ridica. Ce faceți tu? Ce faceți tu? Așa că, cu astea fiind spuse, o să-mi mânez camera Ancăi, să-i dau telefonul și eu o să încerc să mă cântăresc eu prima dată, iar apoi îl voi cântări pe Boris. Să vedem ce greutate are el, după cum puteți observa, arată destul de bine picioarele lui. N-am mai am atâtea probleme cu el, încă îl țin cu acel tratament, după cum știți, hialural și ca nouă. Bun, haideți să vedem ce greutate are dihania asta mică. Pornim cântarul. E pe zero. O să mă urc pe cântar. Să vedem. 86 de kilograme. 86 de kilograme. Virgulă 1,2, depinde. Deci 86 de kilograme. Cum încercăm să luăm pe bulan ăsta? Hai, Borisu, hai la parte. Hai. Hai, putoare ordinară. Hai, 132 și vreo 40. 132? Și 40 de grame. 132. Bun. Făcând un calcul scurt, cu matematica mea ce mi îmi dă cu virgulă, 132 minus 86. 46 de kg. 46 de kg. Deci botucu are 46 de kilograme la vârsta de 6 luni. Boris, după cum se poate observa, gata bun. Nu mai e chiar atât de grăsan. L-am pus un pic la
Gata, bun. Stai. Pic regim. L-am pus un pic la dietă, la regim. Din cauza picioarelor. Gata, băiatul. Da? Liber. Și acum o să încerc să aduc o bucată de cărniță. Să-i punem undeva aici sus. Să stai el cât mai drept cu capul. Și să încercăm să îi facem o măsurătoare la greabă. Dar pentru asta o să am nevoie de o ruletă. Deci revin imediat, fac o ruletă. Așa aproximativ pentru mine, nu trebuie neapărat. El oricum dacă undeva la vreo 70, zic că are, la vreo 70 de centimetri, la vârsta de 6 luni, pentru mine destul. Dacă la maturitate ajunge la 83, 84 până la 85, pentru mine e suficient, nu trebuie un monstru. După cum vedeți, nici femelele nu sunt prea mari. Am estimat femelele undeva la 75 de centimetri la greabă din măsurătorile pe care le-am făcut eu. Pentru mine personal, nu vreau să zică lumea că vai de mine ce crezi că eu aici am unștri sau nu. Crește încăței, încercăm să fie cât de cât un standard, încercăm să fie cât mai bun. Cu asta avem o problemă, am avut suspecționate trecută și așteptăm să vedem ce iasă. Caut o ruletă și revin imediat. Am revenit cu o ruletă și am revenit și cu oțel de carne. Hai mai aproape de mine, te rog. Că ăsta nu stă și ăsta îmi zboară carnea din ea. Să vii aici așa aproape să se vadă ruleta. Gata, voi. Gata. O să punem un pic ruleta pe lângă el. Stai, mă. Să încercăm să vedem. După cum se vede, exact cum am estimat eu, undeva la 70. Boris, hai. Hai aici, bun. După cum puteți observa, se vede ruleta. Uh-huh. Undeva la 70 de centimetri, 71 până 72 de centimetri, nu stă nici el chiar perfect. 70 de centimetri la greabă. Deci, avem un cățel la vârsta de 6 luni, 70 de centimetri la greabă și 46 de kilograme, da? Ia vedem. Deci, ăsta e Borisache, altul te-ai învățat să mergi frumos, că înainte mi-ai încălzit și mâna. Altul nu am, ăsta lui, ăsta din prezim. Sperăm, v-am spus, are abia 6 luni. Dacă până la vârsta de un an ajunge la 83, 84, 85, hai aici, Boris, hai să se vadă și fetițele astea frumos. Hai, vete. Hai, Boris. Hai, Boris, hai la tata, hai. Dacă pune la vârsta de un an, o să te pui mai jos, să vedem. Până la vârsta de un an, ajunge la 85. Ești foarte mulțumit. Oricum îți mulțumit de el. Băiatul lui tata. Și de evoluția lui. Acum așteptăm să vedem pe parcurs ce mai întâmplăm cu el. Și sper că nimic rău. Și o să vă țin la curent. Ce fac eu, pățenos? Până data viitoare, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal dacă v-a plăcut. Vă salut, vă respect. Doamne ajută!